Eu și fiica mea eram la bowling când ea a lovit un strike cu mingea ei de tenis. Am sărit în aer cu ambele brațe întinse. Mami, ți-am spus că voi lovi un strike. Am ieșit din scaun aplaudând pentru că mâinile ei nu pot să prindă o minge de bowling adevărată, așa că asta este singura modalitate în care ea poate juca. Atunci femeia de la lane 6 a aruncat propria ei minge pe suport și a venit furioasă, împungând un deget spre scorul nostru. Nu contează. Aceasta nu este o minge de regulament. Este o înșelătorie și o rușine pentru ale noastre piste. Dar nu am vrut să las pe cineva să strice asta pentru fiica mea. I-am spus că managerul a aprobat-o, dar ea m-a tăiat. Am boluat în liga aici 11 ani și nu vreau să termin cel mai bun joc al meu lângă un scor falsificat. Șterge-l! Nimeni nu ștergea nimic și m-am ridicat, inima bătând tare. Fiica mea are distrofie musculară. Terapista ei i-a dat mingea acum 2 ani să învețe din nou să prindă și medicii spun că anul viitor nu va putea arunca nimic deloc. Este ultimul an în care ea poate juca. Pistele din jurul nostru s-au liniștit, dar ea nu a clipi. Dacă fiica ta este handicapată, ar trebui să fie acasă sau la spital, nu pe o pistă de bowling, făcând grija tuturor celorlalți. Am fost extrem de furiosă, dar Milo avea să lovească încă un strike, așa că am ignorat femeia și am aplaudat. Un alt strike, Bebe, și asta este primul tău scor de 100. Jumătate din alea a urmărit-o ridicând mingea și în mijlocul aruncării femeia a trecut pe pista noastră și i-a scos din degete fiicei mele, fără minge, fără problemă. A aruncat-o în gaură și am văzut numele lui Melo rulant în întuneric sub Penny. Micuța mea a privit cu lacrimi în ochi la mâinile ei goale. Am ridicat-o și am făcut-o să se întoarcă. I love it. Femeia a fost escortată afară de securitate, încă strigăta despre scorul ei și nimeni nu s-a ridicat. Și 1 minut mai târziu, managerul a ieșit din spatele pinilor și i-a dat fiicei mele, numele ei scris pe ea, în mâini. A tras înapoi și a aruncat-o pe pistă și toate cele 10 pini au explodat. Am ridicat-o și am făcut-o să se întoarcă. I love it. Numele femeii a dispărut de pe tabla scorului cu cele mai înalte puncte în weekendul respectiv și o fotografie a fiicei mele atârnă în locul ei.